ca să vedem și noi ce... Să găsim volanul, mi-a de liniștit. Lasă-mă, lasă că nu trebuie, că ține așa, că nu... Frate, la astea, când dau fug la astea, Nu e prima oară când văd așa ceva, 30 de ani, frate. Nu să dai fug la asta, frate, să fie mâncați și cineva, să stai... Nici n-ai cum să oprești, frate. N-ai cum, ăsta nu mai e de controlat acum. Păi, nu vezi cât de extinsie? Dar e posibil să fi dat ei, să ardă... Cred că au dat foc din adins. Păi da, bă, frate, dar așa Uite necontrolat. Ce oameni, e? Ia să intre pe ăștia aici. De ce au dat foc așa? Dă-i mă drept. Nu mă de curios. Nu vezi că, uite, ia uite, sunt piși pe sus de astea. Stau cu telefonul la urechi. Cred că ăștia sună la pompieri. Cred că la pompieri sunăm ăștia, îți spun eu sigur. Că uite, frate, nu e nimeni pe tot tupul. Uite, toți stau la poartă și se uită pe ana mea. Nu, frate, zic eu că ăsta e... A luat foc, i-a dat foc cineva intenționat, frate, nu toată lumea o imite. Nu, că e prima oară când văd așa ceva aici. Am mai dat foc anul trecut, pe partea aia, uite, pe acolo pe jos, în dreapta. Toate pășunile, tot la fel. Cred că ăsta de la primărie... vezi, acum s-a dus eu în cred că sus ăsta de la primărie, decât să pună, știi, că e cheltuială mare să curețe câmpul, pune un bețiv din ăsta, îi dă foc iarna, îi dă o sticlă de whisky și gata, scapă. Uite, vezi, în sus e focul, mai. Da. A coborât aici pe culme, nu l-a pus din buză. Păi aici oricum nu are cum să coboare mai jos. Pe asfalt, aici se oprește.